Care este slăbiciunea Occidentului, cum reacționează Putin la aceasta și ce va permite Ucrainei să câștige războiul? În ce măsură rezistența Ucrainei a slăbit puterea militară a Rusiei? Cum evaluează Putin slăbirea sprijinului Occidentului pentru Ucraina? La ce poate duce asta? De ce este mai bine ca Occidentul să-și demonstreze capacitatea de a apăra acum Ucraina? Este timpul să schimbăm strategia față de Rusia? Care sunt răspunsurile la aceste întrebări date de analiștii occidentali într-o analiză a Vocii Americii? Experții militari occidentali avertizează că Rusia se înarmează pentru un război de lungă durată, pe termen lung, care va amenința statele membre NATO. Kremlinul se reînarmează într-un ritm rapid și se pregătește pentru un război lung, a declarat zilele trecute șeful statului major al armatei belgiene, amiralul Michel Hoffman, în România, unde armata belgiană este staționată pentru a ajuta la paza frontierei. Vedem că Rusia a trecut la o economie de război. Cred că avem tot dreptul să ne îngrijorăm. Limbajul folosit de Kremlin și de Vladimir Putin este întotdeauna ambigu. Este posibil ca ei să deschidă un al doilea front cândva în viitor. Sau în sud, în Moldova, sau în statele Baltice, a declarat amiralul Hoffman într-un interviu acordat postului de televiziune belgian VRT News. Și, deși potrivit generalului, Rusia este slăbită de războiul din Ucraina, capacitățile și resursele sale îi permit să-și revină rapid. Rusia își va reînvia în cele din urmă mașinăria de război și va reconstrui forțele armate, crede amiralul Hoffman. Au arătat deja că au dorința de a ataca vecinul. Trebuie să ne asigurăm că avem capacitatea de a preveni acest lucru, pentru că acest lucru să nu se întâmple din nou și să demonstrăm dorința de a contraataca dacă este necesar, adică de a-l ataca pe Putin la el în bârlog, pentru că avem cu ce. Aviația NATO este cu mult peste cea rusească. Evaluarea lui Hoffman coincide cu o analiză recentă a Ministerului Apărării al Estoniei, care consideră că războiul împotriva Ucrainei a subminat capacitățile militare ale Rusiei, iar încă vreo 2 ani îi va lipsi capacitățile necesare pentru a ataca direct țările NATO. Dar statul rus și-a mobilizat industria de apărare la o scară nemai văzută în decenii. Și în 2 ani, mai spun estonienii, cu condiția ca Kremlinul să câștige în Ucraina, va putea restabili puterea militară și forța armată în cantități suficiente pentru ca escaladarea războiului să ajungă în țările NATO, spun experții. Putin l-a asigurat pe omologul său chinez, Xi Jinping, în timpul vizitei sale la Moscova din martie, că războiul Rusiei împotriva Ucrainei ar putea dura 5 ani. Publicația japoneză Nikkei scrie despre asta întrebând cum să trateze astfel de afirmații. Va avea Rusia suficiente resurse pentru a-și implementa planurile? Dar Ucraina va avea suficiente resurse pentru a se apăra? Ziua 673 a războiului din Ucraina. În timpul invaziei pe scară largă a Ucrainei, armata rusă a pierdut aproximativ 356.670 de militari, inclusiv 920 în ultima zi, a declarat statul major al forțelor armate ucrainene, în datele furnizate în dimineața zilei de 28 decembrie. Sunt menționate și următoarele pierderi ale Federației Ruse: 5.940 de tancuri, 27 în ultima zi, și 11.015 vehicule blindate de luptă, 42 distruse de ucraineni în ultimele 24 de ore. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Kamyshin a povestit cum Ucraina va produce 1 milion de drone în 2024.
Oleksandr Kamyshin, ministrul ucrainean al industriei strategice, a declarat la briefingul rezultatele Ministerului Strategiei, Industriei și Ukronboronprom pentru 2023 că în decembrie 2023 Ucraina a produs peste 50.000 de drone, dintre care 45.000 au fost produse de o singură fabrică. Capacitățile sunt în continuă creștere. În Ucraina există peste 200 de companii care produc drone. Acestea sunt producții private și fabrici de stat. Astăzi avem fabrici de stat în care contractul de producție de drone depășește deja contractele pentru alte produse care erau istoric tipice pentru aceste industrii. Dar, din nou, în acest sens, sectorul privat și-a demonstrat capacitatea, a spus șeful Ministerului Strategiei și Industriei. Celor care se bucură crezând că Occidentul a uitat de Ucraina, le dau vestea asta proastă pentru ei. SUA au oferit Ucrainei un nou pachet de ajutor militar. Statele Unite au anunțat acordarea unui nou pachet de ajutor militar Ucrainei în valoare de peste 250 de milioane de dolari. Acest lucru este menționat pe site-ul Pentagonului. În special, pachetul include muniție suplimentară pentru NASAMS și HIMARS, rachete antiaeriene Stinger, obuze de calibru de 155 și 105 mm, rachete Tau, Javelin și sisteme antitank AT-4, peste 15 milioane de cartușe pentru arme de calibru mic, muniție explozivă și piese de schimb. Statele Unite ale Americii le propune țărilor din G7 să confiște 300 de miliarde de dolari din activele rusești înghețate în favoarea Ucrainei. Potrivit Financial Times, aliații se grăbesc să convină asupra unui plan pentru a doua aniversare a invaziei ruse pe scară largă, adică în mai puțin de 2 luni. Publicația notează că încă nu au fost luate decizii, iar această problemă rămâne în discuție în capitalele europene. Deși accelerarea confiscării bunurilor rusești pentru Ucraina indică faptul că importanța acestei probleme este în creștere. Statele Unite, cu sprijinul Marii Britanii, Japoniei și Canadei, au propus să continue lucrările pregătitoare, astfel încât opțiunile să fie gata până pe 24 februarie. Germania, Franța, Italia și Uniunea Europeană și-au exprimat unele îngrijorări și necesitatea de a evalua cu atenție legalitatea confiscării bunurilor. Statele Unite nu au susținut încă în mod oficial confiscarea bunurilor rusești, dar au distribuit un document în rândul țărilor G7 menționând că ar fi legal și că o contramăsură pentru a încuraja Rusia să-și înceteze agresiunea. De asemenea, Uniunea Europeană consideră că confiscarea activelor nu va fi suficientă pentru a acoperi nevoile de reconstrucție ale Ucrainei și că nu ar trebui să înlocuiască sprijinul financiar occidental pentru Kiev în 2024. În ceea ce urmează, vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați link-urile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.